Salutare toată lumea, numele meu este Alex și bine v-am găsit la un nou episod de Left 4 Dead. Astăzi o să terminăm și campingul, adică primul camping și episodul următor o să facem luăm AK, ăsta așa. Haideți cu tupeu pe ei. Tu ce faci, mă? Te scoli din somn. Te sculai eu, scuze, din greșeală, n-am vrut, nu. Chiar n-am vrut, nu. Ce să am cu săracul zombie? Decât că vrea să mă mănânce. Altceva n-am nimic cu el, știți? E și el un zombie sărac, așa, care n-are ce face, se plictisește, decât să ne alerge pe noi. Altă treabă nu are. Dar liftul ăsta nu merge și el mai repede, ceva? Nu. Geamurile astea sunt alea antiglonți. Dar chiar nu știu, ei coboară de sus și de fapt cisternele sunt sus. Da, chiar nu înțeleg. Mă, care vine? Că-i dau cu cisterna în cap. Care vine ea? Care-i șmecher? 1 din 8. Da, sincer jucăm agresiv. Da, trebuia tu să apar din prima. Normal. Și tot să mă ia pe mine. Dă-te, dați-aș cu cisterna în camă. Mamă, care-i șmecher? Mamă, care-i șmecher? Ia, să vă văd. Veni răboșii. Bă, te dai? Lasă-mă să torn aici benzină să plec odată. Ia că mă enervai. Dă-te, mamă, ce zburai capul, ești nebun. Dați-aș cu cisterna în cap. Mamă, joc rugby cu zombalăie. Dar dați-vă. N-am nimic cu voi. Da, voi cu mine, da, mă. Nesimțiți sunteți, mă. Tot armă iau. În caz că vine unul de la mare. Am mai încercat să filmez odată. Și a ghiciți. Ce s-a întâmplat? Sincer nimic. Doar că veni ăla și ne omorâ pe toți. Doar atât. Altceva nu s-a întâmplat. Avem 2 jos. Facem 5. Le mai luăm și pe ăstea. Da, și o să ne mai tăgească una. Și am crezut că am picat. Acoperiți-mă. Ce, mă? Da, uitați-l. Trebuie el să vină din prima, bă, băiatule. Uitați-vă că ne omoară pe toți. Ascultați-mă. Nu. Ăsta ne omoară pe toți. Stați să vedeți. Da, mersi. Acoperiți-mă. Da, mersi că vă uitați. Chiar vă mulțumesc. Să-și cu cisterna în camă. Cisterna, da, mă.
și încurc. Da, cisternă, de fapt. Și o să nu mai trebuiască una, bă. Mamă, și nu pot să... Ce faci acolo? Singurică? Da? Da. Haide să încercăm să nu murim ca proștii din prima. Cum muri prima dată. De fapt ne omorâ tancul ăla sau ce din prima. Da. Veni la noi în primele 4 minute. Cred că o să fie și acum. Gata, haide să plecăm, să plecăm. Da, frate, mersi. Ah, mersi. Grăsanule. Mamă, ce e aici? Gata, haide să plecăm. Sincer, cel mai rapid, cred că în episodul ăsta l-am făcut. În 6 minute 34 să plecăm. Sincer, cel mai rapid, adică eu îmi depăși recordul. În 6 minute l-am făcut. Oh, da. Bun, și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, da, și cred că ați mai auzit asta și alt undeva. Nu zic unde. Da, da, am terminat primul. Da. Și acum să-l avem pe ăsta. Carnaval. Bun. Asta lăsăm pentru data viitoare. Hai, pa, pa.